de la Galați, doar că atunci Petrolul a marcat mult mai târziu. O fază excelentă cu acea apariție ofensivă a lui Gherme, centrare pentru această lovitură de cap a lui Younes Hamza. Iată, ușor, ușor pare să revină la forma din sezonul trecut, din returul stagiunii precedente. Younes Hamza marchează din nou după reușita din etapa trecută cu CFR Cluj. Foarte frumos plasează mingea cu capul la colțul lung. Iată, de ce se temea Cristi Pustai nu a scăpat. Vă reamintesc că vorbea înaintea meciului antrenorul Pandurilor de calitatea fundașilor laterali de la Petrolul, Gherme și Alsenat. Iată, Gherme, două centrare de gol. Acum meciul devine și mai interesant. Gorjenii au jucat destul de bine, au dominat, au avut și o ocazie imensă prin Dan Nistor, dar tabela arată Pandurii Petrolul 0-1 și ne apropiem de pauză. Foarte bine pică acest gol pentru oaspeți. Ovidiu Hoban, Marinescu cere și primește Alsenat. Imediat întâmpinat de Alexandru Vlad. Alsenat îl întoarce pe fundașul gorjenilor, centrează, dar Vlad respinge în aut. Hamza ajunge la 8 goluri în acest campionat, îl egalează pe Bochila. Începuse senzațional sezonul Hamza, un hat-trick în meciul cu Ceahlăul, o aruncare lungă, balonul respins de Paul Anton, iar acum contraatacul gazdelor. Nicoară se uită, îl caută din priviri pe Sasha Popin. Mă tem pentru Popin că va fi schimbat, dacă nu la pauză, undeva în repriza secundă. Nu a ajutat mai deloc ofensiva gorjenilor. Acțiunea individuală a lui Sovade se duce însă spre marginea terenului. Francezul, o combinație cu Younes Hamza. Mingea este recuperată de Lemnaru. A coborât bine Lemnaru acolo, susținând defensiva. Popin obține o lovitură liberă. A fost un duel cu Manase. Nistor. Viera cam în spate această pasă pentru Alexandru Vlad. Sunt mai multe variante ofensive pe bancă pentru Cristi Pustai. Recuperase balonul Marinescu. Pleacă greu de pe loc însă Sasha Popin, iar mingea ajunge în brațele lui Bornescu. Spuneam, pe bancă se află Beh, Predescu, Grigoraș. Cu siguranță însă Ibeh nu este 100% din punct de vedere fizic. A lipsit foarte mult din cauza unei accidentări. Bochila trage cu stângul, a încercat să plaseze lângă bară în această minge. Jeremy Bochila avea și varianta unui șut în forță. A ales această execuție tehnică imprecisă, însă ar putea evolua chiar cu un nou fals Pandurii pe această poziție. A mai jucat chiar și Mihai Răduț. Iată devierea lui Sasha Popin. Vlad Nicoară nu poate ține mingea în teren. Parcă s-au tăiat gorjenii după golul marcat de Younes Hamza. Bugema scapă de Alexandru Vlad. Bugema, o intrare la minge a lui Uzman Viera. A fost fault. Ungurușan accelerează dintre doi adversari, dar mingea este recuperată de Hoban. Marinescu foarte mult aleargă cei doi mijlocași centrali ai Petrolului, Hoban și Marinescu. Sovade la Gherme. Centrare anemică pe jos a lui Gherme. Pune bine piciorul Viera și câștigă mingea Răduț.
Nase se descurcă de minune, deși avea doi fotbaliști gorjeni în proximitatea sa. Se aude acum flerul lui Ișvan Kovac. Este lovitură liberă pentru Petrolul. Revedem golul marcat de Younes Hamza din centrarea lui Gherme. Repet, superb lovește mingea cu capul Hamza, face un pas în spate și plasează această minge la colțul lung. Are multe calități acest vârf, dar a trecut printr-o perioadă nefastă, probabil un blocaj psihic pentru el. O echipă foarte pragmatică, Petrolul. Joacă oarecum italienește formația lui Cosmin Contra. Să nu uităm însă, Contra a evoluat pentru AC Milan ca jucător. Sovade, minge reținută, nu, este penalti pe care îl face Mingote în minutul 45. Am crezut că a atins balonul Mingote. Ișvan Kovac dictează penalti în finalul reprizei, ce ar însemna un 2-0 pentru Petrolul. Ar fi un avantaj extrem de important pentru prahoveni. Mingote este accidentat. Cere și cartonaș galben Cosmin Contra pentru Mingote. Haideți să revedem faza. Pasa lui Sovade. Intervenția lui Mingote asupra lui Ovidiu Hoban. N-atinge balonul. Acest lucru este cât se poate de clar. Mingote nu atinge mingea. Iată, îl ia tare Ovidiu Hoban. Este penalti. Este penalti pentru Petrolul. Să vedem dacă va fi schimbat însă Pedro Mingote. Pare să fie o accidentare serioasă. În locul său ar putea intra David Lazar. Am intrat în prelungirile primei reprize. Va executa Jeremy Bochila. Tocmai ce vorbeam de pragmatismul Petrolului. Iată, pleacă din poziție regulamentară Hoban, ciupește mingea, iar apoi Mingote ia piciorul. Lovitură de la 11 metri, acordată corect de Ișvan Kovac. Bochila a marcat din penalti în partida cu Dinamo la acea victorie 2-1 a găzarilor. Să remarcăm și pasa excelentă a francezului Sovade. Spun eu, o intervenție hazardată a lui Mingote. Putea interveni altfel. S-a dus direct pe piciorul lui Ovidiu Hoban. Primește și cartonașul galben goalkeeperul gazdelor. E un moment foarte important al acestei partide și poate un moment important al bătăliei pentru Europa, pentru poziția a treia. Poate fi un moment cheie, decisiv. Rămâne de văzut dacă Bochila va transforma acest penalti. Jeremy Bochila față în față cu Pedro Mingote. Se apropie de minge, Bochila trage cu stângul, Bochila, gol! Gol Petrolul, 2-0 în prelungirile primei reprize. Golul cu numărul 9 în acest sezon pentru congolezul Jeremy Bochila. Vă reamintesc că a marcat din penalti și cu Dinamo, nu greșește nici acum de la 11 metri. Și se anunță o repriză secundă teribilă aici la Târgu Jiu. Ar trebui să vedem o formație Pandurii care să se năpustească în ofensivă, să riște, să atace cu toate liniile, pentru că
Nu are ce pierde echipa lui Cristi Pustai. 2-0 pentru Petrolul. Și probabil mulți spectatori se întreabă, multă lume se întreabă oare cum ar fi curs jocul dacă Nistor marca atunci când a scăpat singur cu portarul. La 0-0 se termină aici prima repriză de la Târgu Jiu. Pandurii Petrolul 0-2, goluri marcate de Younes Hamza și Jeremy Bochila din penalti. Pauză și ne întoarcem pe stadionul Tudor Vladimirescu, mai puțin de 15 minute. Am întors la Târgu Jiu pentru repriza a doua a derbiului dintre Pandurii și Petrolul. 2-0 la pauză pentru echipa lui Cosmin Contra. Goluri marcate în minutul 38 de Younes Hamza și în minutul 45 de Jeremy Bochila din penalti. Revedem cele două reușite. Iată centrarea foarte, foarte bună a lui Gherme și lovitura de cap pe măsură a lui Younes Hamza. Totuși prea liber acolo. N-a stat niciun fundaș al gorjenilor lângă Younes Hamza. Repet, lovitura de cap a fost excelentă, dar totuși când n-ai absolut niciun adversar lângă tine, e o problemă aceasta pentru echipa care s-a apărat la faza respectivă. Acesta este penaltiul pe care l-a transformat Jeremy Bochila, un 11 metri obținut de Ovidiu Hoban după intervenția portarului Pedro Mingote, fază la care golkeeperul gorjenilor a primit și cartonașul galben. Acea pasă a fost dată de Sovade, spuneam, pentru Ovidiu Hoban. Mai grăbiți gorjenii, au ieșit primii pe teren, acum își fac apariția pe gazon și jucătorii Petrolului. Da, așa cum anticipam, va fi o modificare în echipa lui Cristi Pustai. Intră pe teren cu numărul 9 Alexandru Grigoraș, jucătorul înlocuit în mod normal Sasha Popin. Va intra și Lazar, cel care ia locul lui Mingote. Mingote s-a accentat la faza penaltiului. Iată că a fost într-adevăr o accidentare serioasă. Gânditor, Cristi Pustai, e o situație foarte delicată pentru echipa sa. Petrolul are o defensivă bună. Să vedem cum va gestiona în această situație acest avantaj echipa lui Cosmin Contra. Intră așadar în poarta oltenilor David Lazar. A intrat cu numărul 9 și Grigoraș Junior, Alexandru Grigoraș, fiul lui Petre Grigoraș. Și iese Sasha Popin, o repriză extrem de slabă a sârbului. A fost neinspirat Cristi Pustai în momentul în care a hotărât să înceapă această partidă cu Popin titular. Vă repet, a fost primul meci în care Sasha Popin a intrat încă din start. Începe în acest moment repriza secundă, așadar Lazar apără poarta gazdelor în partea a doua, apoi Ungurușan, Viera, Mamele, Vlad, Anton, Nistor, Lemnaru, Răduț, Nicoară și Alexandru Grigoraș, cel care l-a înlocuit pe Sasha Popin. De cealaltă parte Bornescu, Alsenat, Geraldo, Manase, Gherme, Hoban, Marinescu, Bugema, Hamza, Sovade și Jeremy Bochila. Trebuie spus că la scorul de 0-0 Pandurii a avut o ocazie colosală prin Dan Nistor, care a scăpat singur cu Bornescu, însă portarul prahovenilor a intervenit decisiv. Osman Viera respinge cu capul Gherme, apoi prelungirea lui Younes Hamza către Bochila, Mihai Răduț. În perioada mandatului Petre Grigoraș, Pandurii era o formație care dezvolta o forță ofensivă extraordinară. Să vedem ce va reuși acum echipa condusă de Cristi Pustai când trebuie să atace cu toate liniile încă din primul minut al reprizei secunde.
Cartonaș galben pe care îl încasează Mihai Răduț în minutul 47. Ar trebui ca publicul să dea o mână de ajutor, să-i susțină pe gorjeni, pentru că fotbaliștii lui Cristi Pustai chiar au nevoie de sprijinul fanilor. Oamenii mai mult au protestat la deciziile lui Ișvan Covaci, au fost vocali în astfel de situații, foarte supărați, evident, din cauza rezultatului. Deocamdată nu este totul pierdut pentru pandurii. Aruncă Bogdan Ungurușan, face până la Valentin Lemnaru. Lemnaru pasă pe poziție viitoare la Alexandru Grigoraș. Scoate o aruncare de la margine noarul gorjenilor. Mișcător de bandă, o viteză foarte bună Alex Grigoraș. Se dictează lovitură liberă. Iată intervenția lui Sovade asupra lui Ungurușan. Cel care va centra este Dan Nistor. Aglomerație mare în careul lui Mircea Bornescu. E nevoie de o centrare de calitate din partea lui Dan Nistor. Popin nu mai este pe teren. Oricum nu a fost foarte periculoși nici cu el pe teren și este gol acum. Iată, gol egalizator. Gol al gorjenilor. Cer scuze, este reduce din diferență pandurii. Minutul 49. Iată, fără Popin pe teren, pandurii marchează la o fază fixă și este un start de repriză secundă, așa cum își dorea Cristi Pustai. Viorel Nicoară înscrie la o fază fixă din centrarea lui Dan Nistor. Spuneam că e nevoie de o centrare bună din partea internaționalului Dan Nistor. Gorjenii reduc așadar din diferență foarte bine. Lovește mingea cu capul Viorel Nicoară și îl învinge pe Mircea Bornescu. Se cere hands la Bochila, nu fleură nimic însă Ișvan Covaci. Laurențiu Marinescu. Bugema centrează cu stângul, a respins Viera. Minge care îl depășește însă pe Mihai Răduț. Sovade se afla și el acolo. Pune foarte bine piciorul la această minge. Hoban, Ovidiu Hoban în care o pasează prea în spate. Bugema cu stângul. Formidabil, scoate Lazar. Extraordinară intervenție, drept a tras pe portar Bugema. Centrare acum pentru lovitura de cap a lui Hoban. Ieșise nu foarte bine Lazar. Fantastic începutul de repriză secundul la Târgu Jiu. Alexandru Grigoraș, minge respinsă în out de Gherme. Posesia Petrolului. Ovidiu Hoban, Iones Hamza. Hamza n-a găsit un culoar pe unde să-i paseze lui Jeremy Bochila. Din nou Hamza combina acolo cu Laurențiu Marinescu. Intervenție întârziată, se lasă avantaj al Senat. Pasă cu exteriorul la Bugema. Marinescu pentru Ovidiu Hoban. A urcat Gherme. Sovade. Pasă neglijentă. Recuperează Lemnaru. Dan Nistor. Nistor n-a izbutit să trimită către Grigoraș. Ține de minge Nistor. Acum ajunge balonul la Mihai Răduț. Nistor a lăsat bine Nicoară pentru Alexandru Vlad. Pasă pe jos. Nicoară acum. Nicoară întoarce mingea. A vrut să-i paseze lui Mihai Răduț. Va fi din nou fază fixă. Lovitură de la colțul terenului pentru pandurii. Mult entuziasm în tribune. Entuziasm este și în jocul gorjenilor.
Cam așa trebuia să paseze din acea poziție, să întoarcă mingea într-adevăr Nicoară, dar nu l-a găsit pe Mihai Răduț. Lovitură de la colț, nu atinge balonul Viera, el s-a înălțat. Vlad. O centrare a lui Paul Anton în careu, respinge cu capul Geraldo. Mingea cred că a ieșit, va fi out pentru Panduri. Răduț, Ungurușan, Mihai Răduț alunecă, totuși mingea rămâne în posesia lui, balonul se plimbă pe linia de margine. Continuă Panduri să pună presiune pe formația lui Cosmin Contra. Iulian Mamele trimite în stânga la Alexandru Vlad. Urmează centrarea acestuia spre Grigoraș. Nu va fi lovitură de la colțul terenului, ci o simplă repunere din 6 metri. Revedem mare ocazia Petrolului, acțiunea lui Hoban, trimite înapoi, balonul atins de Alexandru Vlad, apare acolo Bugema, trage cu piciorul stâng, are însă un reflex salvator, Lazar. Șutul a fost puternic, dar n-a reușit să plaseze mingea Bugema. E clar o paradă care îi va da un moral fantastic lui Lazar. Ungurușan, pasa este prea puternică, iar mingea nu ajunge la Dan Nistor. Apoi cu capul Paul Anton, Bogdan Ungurușan către Grigoraș. Mingea depășește suprafața regulamentară. Balonul a ieșit în aer. Etapa viitoare, Panduri vor juca în deplasare cu CFR, apoi acasă cu Dinamo, acasă cu Bistrița și în deplasare cu Steaua. Un program complicat pentru Panduri Târgu Jiu. Mihai Răduț se duce spre careu, Răduț acum îi pasează lui Valentin Lemnaru, Grigoraș îi trimite pe jos lui Nistor, în fața lui Marinescu al Senat, reușește să respingă. E o presiune constantă a Pandurilor în primele 10 minute din repriza a doua. Ungurușan caută interiorul terenului. Ungurușan până la Alexandru Vlad. Prea largă această preluare. Fault și cartonaș galben pe care îl încasează Younes Hamza. Cred că a fost o intervenție cu talpa a lui Hamza. O preluare deloc reușită. Apoi, într-adevăr, s-a dus cu talpa chiar dacă a atins mingea de Younes Hamza. Osman Viera, Grigoraș centrează, o face destul de bine, s-a înălțat același Nicoară, de această dată nu direcționează spre poartă mingea. Alexandru Vlad cere Lemnaru în careu, încearcă o execuție extrem de spectaculoasă, acrobatică, o foarfecă laterală. Viorel Nicoară își permite cam orice pentru că a marcat acel gol, are un moral foarte, foarte bun. A lovit mingea mai mult cu vârful ghetei Nicoară. Degajarea lui Mircea Bornescu până în terenul advers, respinge Viera de lângă Bochila. Geraldo îl trimite cu capul lui Mircea Bornescu. Uitați, de la 21:30 în direct pe DigiSport 1 se joacă partida dintre CFR Cluj și Dinamo, un alt derby, așadar la DigiSport. Pierde și acest duel aerian Bochila cu Osman Viera. Grigoraș lasă pentru Răduț în banda dreaptă,
Mihai Răduț. Pasează pentru Paul Anton. Ungurușan completează acest triunghi. Răduț pasează direct în aut. O eroare neforțată, să spunem, din partea lui Răduț. Respinge Ungurușan. Hamza atinge acea minge cu capul, apoi îl faultează pe Grigoraș. Cosmin Contra îi cere lui Hamza să se liniștească, pentru că are deja un cartonaș galben. Nu trebuie să protesteze. A executat cu stângul de acolo Alexandru Vlad. O centrare în cross spre marginea careului. A respins Geraldo. Bugema, Bochila îl servește foarte bine pe Hamza. Corectă și preluarea lui Younes Hamza. Îl așteaptă pe Sovade, dar aruncă apoi mingea în careu. Extraordinar gol! Jeremy Bochila din a doua încercare. 3-1 pentru Petrolul în minutul 58. Cât de inteligent a jucat Younes Hamza la această fază. Venise la învăluire Sovade, dar a pasat, a centrat în careu pentru Jeremy Bochila și cu ceva șansă marchează congolezul. Iată, dopieta pentru Jeremy Bochila în această partidă. Iată învăluirea lui Sovade. Hamza îl așteaptă însă pe Bochila. Trimite cu capul, scoate Lazar, mingea îi revine și înscrie, spuneam, din a doua încercare Bochila. Dar trebuie să scoatem în evidență și această intervenție a lui Lazar. Și o bilă neagră pentru Iulian Mamele, care a fost pasiv, n-a reușit să-l stăpânească acolo, să-l controleze pe Jeremy Bochila. Manase a trimis această minge prea tare către Bugema. Răduț. Momente foarte importante a marcat până acum Petrolul. A făcut-o atunci când gorjenii dominau la 0-0. Iată cum sare mingea acum din capul lui Alexandru Grigoraș. Spuneam, a marcat atunci când gorjenii aveau o perioadă bună de joc. Au înscris pentru 2-0 chiar în prelungire, în minutul 45. Iar acum, iată, punctează după ce pandurii au redus din diferență. Un gol care ar trebui să mai taie din elanul jucătorilor. Cristi Pusta, Younes Hamza pentru o secundă dezorientat, n-a știut unde este mingea. Dan Nistor nu găsește o pasă precisă pentru Viorel Nicoară. Mihai Răduț pierde cercul de la centrul terenului, dar se dictează lovitură liberă. Teoretic, doi playmakeri ar trebui să aibă pandurii, pe Nistor și pe Răduț. Lovește greșit această minge, mai mult a bărbierit balonul Manase. Și se dă aici posesie pentru Petrolul. Cristi Pusta e de acord, nu e deloc de acord cu decizia arbitrului. Deranjat. A respins Ungurușan, Hoban, Younes Hamza. Apoi trimite în față un balon de urmărire Iulian Mamele pentru Valentin Lemnaru. Foarte eficientă, repet, în ofensivă Petrolul Ploiești. Centrează Ungurușan, mingea cade în careu, dar apoi balonul este reținut de Mircea Bornescu. Ar trebui să fie balonul lui Alexandru Vlad. Într-adevăr, Paul Anton. Iar acum Ungurușan. Vine la pressing Sovade. Grigoraș
face semn că n-are cu cine să paseze Alexandru Grigoraș și îl alege pe Paul Anton. Dan Nistor n-a sărit foarte bine, mingea din piciorul lui Nistor. Pandurii nu au pierdut posesia. Paul Anton, Vlad. Continuă să paseze în spate sau în lateral gorjenii. Viera pentru Bogdan Ungurușan. Saltă mingea la Grigoraș cu capul. Alexandru Grigoraș, Răduț. Grigoraș l-are lângă el pe Dan Nistor. Scot bine mingea de acolo gorjenii. Să-l vedem pe Alexandru Vlad. Au nevoie de multe atingeri, însă oltenii pentru a duce balonul în careul lui Bornescu. Va face o modificare și Cosmin Contra se pregătește să intre pe teren. Mohica, un mijlocaș. Este capitanul Laurențiu Marinescu. Posibil să fie vorba de o problemă medicală pentru Marinescu. Iată, banderola ajunge acum pe brațul lui Geraldo Alves. Mohica, un bolivian. Vă amintiți cu siguranță de el. A mai evoluat acum câțiva ani și pentru CFR Cluj. Nu uitați, mâine Bistrița Rapid, Digisport 1, ora 19 și Steaua CSMS și Digisport 1, 21:30. Luni se joacă Viitorul Oțelul, ora 19 pe Digisport 1. Bochila câștigă această minge, revine însă Mamele, deposedat la rândul Iulian Mamele de Bugema al Senat. Urcă pentru a crea superioritate în flancul drept al Petrolului. Al Senat, combinație, am crezut că va ieși în această combinație dintre Al Senat și Younes Hamza. Acesta este golul 3 al Petrolului, reușita lui Jeremy Bochila dintr-o centrare a lui Younes Hamza. Totuși greșeli, îmi spune, flagrante în defensiva pandurilor la acest gol și la reușita din prima repriză a lui Younes Hamza. Fără reacție, fundașii centrali ai pandurilor. Iulian Mamele îl vede pe Nicoară. A profitat însă Al Senat de acea preluare imprecisă a lui Viorel Nicoară. Bugema acum. Iese primul dribbling. Pierde apoi balonul pentru că s-a retras Dan Nistor. Răduț, Nistor. Excelentă agresivitatea petroliștilor. Bogdan Ungurușan. De la Nistor, mingea ajunge la Lemnaru, nici Lemnaru n-a fost prea eficient în această partidă. Bochila a pierdut Bochila majoritatea duelurilor cu Osman Viera la astfel de mingi înalte, dar până la urmă a punctat de 2 ori și este abia minutul 66. Sovade cerea mingea Ghierme, a făcut o cursă extraordinară Ghierme, totuși francezul Sovade l-a ignorat. Iulian Mamele se pare în criză de soluții pandurii, o fază ofensivă. Petrolul arată liniște în joc, arată maturitate. Hoban nu poate agăța această minge. Vedem o linie de fund a Petrolului foarte avansată în momentul în care pandurii inițiază atacul, inițiază construcția. Sufocați acest pressing, această așezare fotbaliștii lui Cristi Pustai.
Am văzut mai mulți fotbaliști gorjeni făcând semn că nu au cu cine să paseze, n-au unde să trimită, n-au coechipier demarcat și asta e o mare problemă. E nevoie de o altă dinamică în ofensiva pandurilor. E mult mai multă mișcare. O lovitură liberă acum. Dan Nistor. El a centrat la acel gol marcat în startul reprizei secunde de Viorel Nicoară cu capul. Foarte puține goluri, cu siguranță a marcat Nicoară cu acest procedeu în carieră. Centrează Nistor, acum se descurcă apărarea Petrolului. Pericolul este îndepărtat. Alexandru Vlad a rămas în spate. Ungurușan scapă însă mingea. O greșeală pe care o vedem rar la Bogdan Ungurușan. Între timp, Geraldo Alves a văzut cartonașul galben. Probabil pentru proteste. Nici această minge nu trece de Viera. Fault în atac. Răduț. Mihai Răduț se întoarce de lângă Hoban. Bun controlul balonului. Alexandru Grigoraș înalță mingea. Excelent a preluat Răduț, împins de Manase. Și se dă totuși out de poartă. Eu am văzut un braț al lui Manase pe Răduț. Da. Până la urmă, cred totuși că a luat decizia corectă Ișvan Covaci. Nu cred că se impunea acordarea unei lovituri libere, pentru că și Răduț a încercat să se apere tot cu brațul. Dar cu siguranță sunt arbitrii care ar fi dat lovitură liberă pentru așa ceva. N-a fost cazul lui Ișvan Covaci. O pasă verticală cu exteriorul a lui Hoban pentru Bochila. Frumoasă încercarea lui Ovidiu Hoban. Paul Anton. Avansează Anton. Scoate mingea la margine pentru Alexandru Vlad. Nicoară își face mingea evident pe stângul. Foarte rar controlează cu piciorul drept Viorel Nicoară. Iată recuperarea lui Paul Anton. Dan Nistor, Grigoraș în poziție centrală. Trage Grigoraș. Face însă pe direcția lui Mircea Bornescu. Intrăm în ultimele 20 de minute ale partidei. Pandurii Petrolul 1-3. În reluare, șutul expediat de Alexandru Grigoraș. Tot Grigoraș la minge, față în față cu Gherme. Grigoraș încearcă probabil o rupere de ritm. Centrează acum, n-a respins Manase cu pieptul Sovade. Excelent francezul. Bugema. Preluarea lui Bochila a fost destul de bună. Nu era ușor să stăpânească acea minge cu adversar lângă el. Apare Alexandru Vlad. Nu comite fault la Bugema. Al Senat Geraldo. Nu prea reușesc gorjenii să finalizeze aceste acțiuni ofensive. O respingere bizară. Manase. Mingea este respinsă până la urmă în corner de Bornescu. A lovit greșit balonul Manase. Iată, a dat invers în minge, trimis către propria poartă. Apoi Verise pe linia porții. Manase, mingea rămâne în careu. Încă o centrare pe sus pentru Uzman Viera. Un șut al lui Bogdan Ungurușan. Minge respinsă de Geraldo Alves. Lovise destul de bine balonul fostul fundaș al Universității Cluj, Bogdan Ungurușan. Paul Anton. Cam fără orizont, mi se pare, jocul ofensiv al pandurilor. Se precipită fotbaliștii lui Cristi Pustai. Alexandru Vlad.
Vlad îi pasează lui Paul Anton, iar acesta greșește serviciul către Dan Nistor. Multe asemenea imprecizii am văzut din partea oltenilor. Clar îi apasă rezultatul. E pe undeva firesc să greșească și astfel de mii intră probabil și în criză de timp. Vorbeam de acea criză de soluții, de idei. Grigoraș. Iulian Mamele, Alexandru Vlad, minge spre care se îndrepta și Nicoară. Frumos efortul lui Alexandru Vlad, a păstrat balonul în teren. Dan Nistor se luptă cu Alsenat. Aruncare de la margine. Nicoară și decizia este în favoarea Petrolului. Au de poartă. Vă spuneam luni la Digisport 1 de la 22 Manchester United, Manchester City, Digisport 2 21:45 Roma Lazio, marți și miercuri meciurile retur din sferturile UEFA Champions League, joi partidele retur din UEFA Europa League, tot joi returul dintre Ghior și Olchim. Digisport 1 de la ora 20 în direct va fi acea partidă, iar duminică se joacă Rapid Steaua. Digisport 1 20:30 Sovade pare însă decisiv și de această dată Uzman Viera, centrarea lui Ghierme și mingea reținută de Lazar. Foarte bună prestația lui Lazar. Nicoară fără cusur, însă s-a apărat Alsenat. E într-adevăr un fundaj dreapta foarte, foarte bun acest Jansoni Alsenat. Vă reamintesc că 27 de ani are. Se pregătește să intre pe teren și Soni Mustivar. Acesta este faultul asupra lui Alsenat. Cred că va scoate un jucător ofensiv, Cosmin Contra, și îl va introduce pe Jean Soni și pe Soni Mustivar. La un moment dat devenise capitanul echipei Mustivar și a pierdut locul de titular. E o concurență extraordinară în echipa Petrolului, mai ales acolo la mijlocul terenului. Sovade, tras de Răduț, este fault și probabil acum va intra pe teren Soni Mustivar. Într-adevăr, jucătorul înlocuit este Younes Hamza. O prestație bună a lui Hamza. A reușit să marcheze, a dat și o pasă decisivă. Acesta este golul marcat de Younes Hamza în minutul 38. Da, așa cum anticipam, o schimbare clar defensivă a lui Cosmin Contra, care încearcă să conserve avantajul. Mai sunt 15 minute plus prelungiri până la finalul meciului. Viera, Bogdan Ungurușan. Cosmin Contra le face semn jucătorilor săi din față, Bochila și Mohica, să se retragă. Petrolul cu toți fotbaliștii în propria jumătate. Grigoraș, contrat de Soni Mustivar, un mijlocaș foarte energic. Mustivar, destul de bun și pe faza de construcție. O centrare acum pentru Lemnaru, de mult l-a mai atins mingea Valentin Lemnaru. Mohica a încercat probabil să joace în profunzime, sau a avut această intenție pentru Bochila, n-a găsit însă culoarul. Din nou lovitură liberă, jocul fragmentat, un lucru care în mod cert îi convine Petrolului. Iată faultul, Dan Nistor la Mohica. Cristi Pustai îl va arunca în luptă și pe Predescu. Intră cu numărul 20, fostul jucător al Gloriei Bistrița, iese Mihai Răduț.
A jucat în spatele vârfului Predescu, în spatele lui Valentin Lemnaru, Ovidiu Hoban, Ungurușan cu capul, prelungește apoi Grigoraș, dar în acea zonă se aflau mai mulți fotbaliști petroliști. Înalță mingea, Manase, poziție de offside. Grigoraș. Alexandru Grigoraș. Va pasa probabil pentru Nistor, într-adevăr îi lasă mingea mijlocașului central Dan Nistor, Bogdan Ungurușan, centrarea acestuia cu efect, respinge Al Senat, un voleu destul de bun, minge respinsă de Bornescu, va fi corner. Excelent acest șut al lui Alexandru Grigoraș, care îl pune în dificultate pe Mircea Bornescu. Ceva mai devreme a tras moale, n-a șutat periculos Grigoraș. Această execuție este însă foarte bună, iată șutul cu pământul. Venea Lemnaru din spate, dar a reușit să trimită în corner Mircea Bornescu. Execută Alexandru Vlad înalt și cu mult efect pe bara a doua. Încă o dată, șutul de la 16 metri expediat de Alexandru Grigoraș și intervenția lui Mircea Bornescu. Tras din cădere Grigoraș. Anul trecut a decis o partidă Pandurii Petrolul, Alexandru Grigoraș. A fost atunci 1-0. A fost singurul gol, de altfel, înscris în Liga 1 de Alexandru Grigoraș. Mojica. Bugema, din nou bolivianul Mojica, Al Senat. Bugema plimbă balonul, Petrolul. Al Senat centrează spre Bochila, evident a vrut, cred, să-i așeze Bochila mingea lui Sovade, care era departe de zona în care a căzut mingea, francezul. Osman Viera, Lemnaru, iată și pe nou intratul Cornel Predescu. Viera, târzie pasa pentru Grigoraș, acum ajunge mingea la anuarul gorjenilor, centrează foarte bine Grigoraș și mută jocul în stânga pentru Nicoară, pentru Lemnaru. A venit centrarea. O intrare hotărâtă de la mingea lui Iulian Mamele. Tot Mamele. Cere schimbare Jeremy Bochila. S-a accidentat congolezul. Întins pe gazon, totuși gorjenii nu dau mingea în afara terenului. Jocul ar fi trebuit întrerupt. Abia acum iese mingea. Dezamăgit Cosmin Contra, iată, îl pierde pe Jeremy Bochila. Să vedem dacă este vorba de o problemă musculară sau de o accidentare la genunchi a lui Bochila. A intrat pe teren Marian Cristescu. Iată, aceasta este intervenția lui Iulian Mamele. S-a dus la minge și se ține cu una de genunchiul drept Bochila. Are motive să fie îngrijorat Cosmin Contra. Bochila a demonstrat și în această partidă că este un fotbalist extrem de important pentru Petrolul Ploiești. Sunt momente de superioritate numerică pentru Pandurii. Nistor în careu, centrare cu stângul, n-a reușit Viorel Nicoară să trimită cu capul spre poartă. N-a fost rea centrarea lui Dan Nistor.
Bochila. Abia pune piciorul drept în pământ. Și totuși va reveni pe teren. A fost o alarmă falsă. Bugema se oprește, în care nu mai este Jeremy Bochila. Mingea întoarsă pentru Gherme. Gherme acum accelerează, dar Grigoraș are și el o viteză bună. Sovate. Mohica. Hoban cu ceva șansă, rămâne la balon, trage Ovidiu Hoban, dar mult peste poartă. Și în acest moment revine pe teren Jeremy Bochila. Mai degrabă s-a speriat vârful Petrolului, pentru că l-am văzut solicitând schimbare. Totuși la marginea terenului vine Cristescu. N-ar trebui să riște Bochila. Acea problemă medicală se poate agrava și într-adevăr schimbat până la urmă Bochila. Intră în locul său Marian Cristescu. 2 goluri a marcat în această partidă Bochila. Unul din penalti îl revedem în finalul primei reprize. Felicitat de Cosmin Contra, dar și de secundul Laurențiu Roșu. Este minutul 84, șanse din ce în ce mai mici pentru Pandurii să obțină un rezultat pozitiv în această partidă, în acest derby. Foarte mult i-a lipsit Matulevicius, echipei lui Cristi Pustai. Sunt curios când va mai prinde un loc de titular Sasha Popin după evoluția din primele 45 de minute. Joacă din deviere Cristescu, dar n-a mai urmărit balonul al Senat. Ungurușan pentru Alexandru Grigoraș. A vrut să-i dea mingea printre picioare Grigoraș lui Gherme. Aruncare de la margine. Nimic nu le mai se gorjenilor, dar să vedem această fază. Pasa lui Nistor Nicoară la marginea careului, centrează, dar balonul i-a venit în spate lui Predescu. A încercat și el o foarfecă, să spunem. Era greu, foarte greu să reușească un asemenea procedeu. Cornel Predescu. Evoluții bune în tur pentru Gloria Bistrița. Sovade. Mohica foarte frumos a preluat. Acea preluare s-a transformat într-o pasă pentru Bugema. L-a blocat Ungurușan pe Sovade. S-a aplicat imediat o pungă cu gheață la genunchi lui Jeremy Bochila. S-ar putea să fie vorba de o contuzie până la urmă. Al Senat față în față cu Alexandru Vlad. Al Senat șutează acum. Interesantă faza lui Al Senat, mai ales că a reușit să și finalizeze. Grigoraș, Ungurușan. Și acum Uzman Viera, e clar, n-a fost meciul gorjenilor în această seară. E o partidă de care s-a temut foarte mult Cosmin Contra și iată, antrenorul Petrolului este pe cale să obțină o victorie mare, spune. Ungurușan. Urmează centrarea cu efect, respinge Manase. Sovade. Gherme. În față este Marian Cristescu. A recepționat fostul jucător al Brașovului și al Universității Cluj. Nistor în tușă, pasă cu stângul pentru Grigoraș.
Trează Nistor, Al Senat respinge. Cât de bine reușește să se poziționeze de fiecare dată Al Senat. O pasă în care offside la Grigoraș. Offside. Alexandru Grigoraș îi face semnul asistentului că s-a înșelat. Pasa a venit de la Predescu. E o decizie corectă. Respinge cu capul Iulian Mamele. Grigoraș. Pasă direct în picioarele lui Ovidiu Hoban. Hoban nu trece însă de Ungurușan. Apoi minge atinsă de Sovade. Spectatorii încep să părăsească arena. E minutul 88, iar Petrolul are un avantaj liniștitor de 2 goluri. Gorjenii nu reușesc să-și creeze ocazii la poarta lui Mircea Bornescu. Și cât de bine a început să repriza secundă cu acel gol al lui Nicoară. Pentru Petrolul urmează meciul de acasă cu Gloria, apoi partida din semifinalele Cupei cu Oțelul în deplasare, tot în deplasare cu Steaua în campionat și apoi pe teren propriu cu Viitorul. Lovitură liberă pentru Pandurii. Mingea ajunge la Grigoraș. Încă o centrare, a respins Geraldo Alves. Al Senat a trecut de Nicoară. Al Senat, contraatacul poate fi periculos. Al Senat, o intervenție foarte bună a lui Paul Anton. Guzman Viera, un dribbling prea larg. Al Senat a intervenit și el. Centrează Dan Nistor. Nicoară. Nicoară, Soni Mustivar. Nu se lasă depășit însă Mustivar. Și iată ce contraatac pentru Petrolul. 3 contra 2. Bugema. Mingea îi revine. Damian Bugema. Sovade cu stângul. Trage Sovade peste poartă. A fost noroc pentru Bugema, pentru că mingea a fost mai întâi atinsă de Ungurușan, dar a ricoșat la Bugema. Un șut zdravăn al lui Sovade, dar peste poartă. Respinge Manase. Sovade îl trimite cu capul lui Cristescu. Guilherme. Intercepția lui Viera. Bună partida capitanului Usman Viera. Și am ajuns în minutul 90. Repune Guilherme. O face până la Cristescu. Și a făcut însă prea lungă acea minge. Marian Cristescu. Dan Nistor recepționează în centru. Predescu. N-a fost însă o continuare fericită. Am intrat în prelungiri. 3 minute suplimentare. Grigoraș. Se încurcă un pic Geraldo și Manase, dar până la urmă balonul este îndepărtat. Grigoraș a fost activ de când a intrat pe teren. Respinge Manase. Guilherme. Dar balonul rămâne în preajma careului Petrolist. Lemnaru. Ungurușan cu această centrare pune însă foarte bine capul. Guilherme. Mohica la Al Senat. Iată câtă energie are Al Senat și suntem în prelungirile meciului. Mută jocul către Marian Cristescu. Excelent și de această dată. Viera iese din defensivă, faul de galben. Avertisment pentru Sovade. A luat piciorul drept Sovade lui Usman Viera. Tot capitanul gazdelor execută și lovitura liberă. A respins Manase, Cristescu, Mohica, Bugema. Bugema accelerează.
Bugema se uită după un coechipier, Mohica, a ieșit Lazar, Mohica încearcă o scăriță, Lazar apără. Ar merita să fie titular în etapa viitoare Lazar, prestația pe care a avut-o în partea a doua a acestui meci. Să nu uităm, a scos acel șut al lui Bugema, a apărat în primă fază și la golul secund al lui Jeremy Bochila. Intervine și de această dată excelent Lazar, Hoban pe lângă poartă. Aici cred că a greșit goalkeeperul Pandurilor. Iată-l pe Lazar, aproape de marginea careului, indecis norocul său că Hoban a șutat pe lângă poartă. Paul Anton. Este mingea lui Geraldo Alves, ultimele 30 de secunde ale meciului. Mohica, Bugema. Nu accelerează Bugema, e foarte preocupat să ducă balonul aproape de careul lui Lazar. Pasează la trecerea timpului acum fotbaliștii lui Cosmin Contra, Manase. Poziție de offside la Cristescu și este final de partidă. Pandurii, Petrolul 1-3. Petroliștii câștigă acest derby pentru Europa la Târgu Jiu. A fost o partidă foarte frumoasă, un meci intens, dezamăgit Cristi Pustai, are motive să fie fericit, să exulte. Cosmin Contra, imediat vom vedea cele 4 goluri marcate în această partidă. Nu uitați, pe DigiSport 1 de la 21:30 începe partida dintre CFR Cluj și Dinamo. Iată golurile meciului. Mai întâi reușita de 1-0 a Petrolului, centrare Gherme, lovitură de cap a lui Younes Hamza. Era minutul 38, în minutul 45 Ovidiu Hoban obține o lovitură de la 11 metri, fault pe care îl face portarul Mingote, transformă cu siguranță Jeremy Bochila. În startul reprizei secunde înscrie Nicoară cu o lovitură de cap din centrarea lui Dan Nistor, însă face liniște Jeremy Bochila cu acest gol. Era 3-1 pentru Petrolul, centrarea a venit de la Younes Hamza. Eu sunt Andrei Tivilichi, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți pe DigiSport 1, urmează CFR Cluj Dinamo.